m-a privit în față și parcă încet, cu mâna pe frunte, m-a atins. Au năvălit prin mine șuvoile de viață. Cu bucuria tocii, cu totul m-a cuprins. Părea că în înduirea de zară fermecată vedeam o scară lungă din cer până la mormânt. Și undeva pe aproape au coborât deodată toți îngerii măririi aici pe pământ. Veneau să-i pregătească pe o rază de lumină aleea sclipitoare spre întinse înălțime. Se aranjau în șirul deasupra de grădină arhanghelii puterii și sfinții heruvii. Dar Domnul printre cetii mă căuta pe mine să-mi spună: O, Marie, nu plânge în zadar. Rabunii, Tu ești, Doamne. Marie, nu mă ține, căci n-am ajuns la Tatăl pe-al gloriei hotar. Când m-a chemat pe nume, eram printre morminte, cu ochii plini de lacrimi și sufletul întristat. Azi inima-mi tresaltă cu cetele preasfinte și când, pe fericire, Hristos a înviat. Amen.